În sânul sărbătorilor cu dată fixă, dedicate pomenirii și aducerii aminte a cultului morților, moșii de iarnă ocupă în panteonul acesta al sărbătorilor tradiționale cu dată mobilă un loc cu totul și cu totul aparte. Alături de moșii de vară, care se petreceau după Rusalii, moșii de toamnă, care se sărbătoreau undeva la lăsata secului pentru postul nașterii Mântuitorului nostru Iisus Hristos, iată că avem și această sărbătoare a moșilor de iarnă sau moșii de piftii, care practic precede un alt mare post important de peste an, și anume postul Paștelui. Moșii de iarnă sau moșii de piftii aduc în prim plan un aliment ritual dat într-o pomenire alături de prescuri și de colivă celor trecuți în lumea fără dor. De ce piftiile? Pentru că ne aflăm la capătul unei perioade dominată de marea sărbătoare a nașterii Mântuitorului nostru Iisus Hristos, Crăciunul, și în care actantul principal sau baza mâncărurilor în această perioadă a constituit-o porcul, nu? Și carnea care rezidă de la acest animal crescut în gospodăria tradițională, și există foarte multe analogii ale acestui aliment culinar cu coliva și cu prescurile. Dar m-aș opri la câteva considerente asupra colivei. Ce simbolizează coliva? Coliva este un aliment ritual folosit încă din secolul III, cu precădere și cu simbolistică exactă, de creștinii din vremea împăratului Iulian Apostatu, care spune-se fiind îndrumați de Sfântul Teodor Tiron într-o dimineață când împăratul a hotărât să fie stropite toate alimentele din piața Constantinopolului cu sânge, în scopul pervertirii interdicției și a postului pe care creștinii îl ținuseră până atunci, Sfântul Teodor Tiron a avut această revelație și, spunând că într-un vis i-a apărut Sfântul Heudoxiu, l-a sfătuit pe acesta să îndrume pe oameni să consume grâu îndulcit cu miere. Coliva, ca simbolistică, are această bază a Sfântului Teodor Tiron, în care grâul legat cu miere și cu alte alimente existente în gospodărie, să nu uităm că se pot pune și diverse arome, se poate pune nucă, deci coliva poate fi îmbunătățită, are această origine creștină de începuturi. Analogia care poate fi făcută între colivă și piftii este legată de paralela care este făcută întotdeauna cu pâinea. Cum grâul se pune la încolțit, se umflă, nu, și leagă această colivă rituală, așa și carnea din piftie poate fi văzută ca o sămânță, ca o metaforă pentru cel ce își duce viața aici pe pământ și când va fi să treacă în lumea cealaltă, a lăsat urme vizibile. Prin urmare, în semantica și simbolistica creștină, atât alimentele rituale, coliva, prescura, cât și vinul care simbolizează sângele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, sunt practic o sfântă treime a oricărui ritual de pomenire. Nu putem gândi ritual de pomenire, sărbătoare de pomenire a morților, fără această sfântă treime: colivă, pâine rituală, prescură și vinul ritual. La cina cea de taină, Iisus a spus: luați și mâncați, acesta este trupul meu, referire la pâinea cea de toate zilele, iar acesta este sângele meu, vinul de împărtășanie pe care preoții noștri creștini ortodoxi îl folosesc de fiecare dată în simbolistica și semantica creștină. Iată, prin urmare, o sărbătoare a moșilor de iarnă care face trimiteri și care are valențe cu toate aceste simboluri și esențe ale creștinismului și care, printr-un banal aliment ritual obținut aici în gospodăria oltenească din Câmpia Băileștilor, la soba, nu? Cuplită, pe soba cuplită se pun toate acele măruntaie cu carne și oase la fiert și din ele se obțin acele strelice de carne care împreună cu grăsimea aferentă se gelatinizează datorită temperaturilor scăzute și practic se leagă ca un liant. Este această paralelă între piftie,
colivă și pâine rituală, pentru că în această lume cu dor, în această trecere din existența noastră, așa cum coliva cu esențele ei poate fi asemuită unui om cu calitățile și defectele sale, așa și, să spunem, piftiile de iarnă pentru moșii de piftii trebuiesc văzute ca fiind veleitățile celor care au trecut în lumea fără dor și care în viața pământeană au fost oameni cu calități și defecte, dar care au lăsat ceva în urmă. Toate aceste paralele și toate aceste legături și similitudini nu sunt întâmplătoare, mai ales pentru că, iată, și într-un muzeu, așa cum este secția de etnografie a Muzeului Olteniei de la Casa Băniei, povestea pâinii sau ritualul pâinii este practic jumătate din expoziția de bază a acestei prestigioase instituții de cultură, cu o vechime de peste 65 de ani de activitate și practic povestea pâinii este înfățișată vizitatorului de rând, punctându-se asupra celor 3 praguri de existență din viața omului. Nașterea, și avem măsuța de ursitor cu colacii ursitorilor, nunta, și avem atât lângă cuptorul de lângă mine, cât și pe acel podium de fundal pâinile de nuntă și nu în ultimul rând înmormântarea sau trecerea în lumea fără dor, practic ultimul prag din viața noastră a muritorilor de rând. Se spune că moartea este sigură, nașterea e posibilă, prin urmare, traiul acesta în viața noastră este dovada cea mai palpabilă a noastră ca muritori și așa cum ne învață esența și originile creștinismului, este bine să lăsăm cât mai multe lucruri bune făcute în această mare trecere în care fiecare dintre noi suntem implicați și prilejul acestor sărbători de pomenire și de amintire a celor care ne-au fost părinți înaintași este practic o punte de legătură între generații și un liant indestructibil al creștinismului și al dogmei creștin-ortodoxe, nu numai din Oltenia, ci de pretutindeni. Iată o sărbătoare cu veleități și cu calități cu totul și cu totul deosebite, profitând de faptul să spunem că Oltenia, mai mult ca orice altă provincie istorică a țării noastre, abundă în pâini rituale și nu suntem cu nimic mai prejos să spunem că practic putem face față oricărei provincii în materie de pâine rituală în ceea ce privește competiția aceasta a alimentului simbol, trupul Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Toate alimentele rituale de care făceam vorbire ceva mai devreme, atât în cazul colivei, al prescurilor, dar mai ales a piftiilor, pentru că moșii de iarnă sunt moșii de piftii, este bine să spunem că odată obținute, solidificate și gelatinizate, aceste alimente rituale, coracul, coliva, piftiile, mergeau la biserică, preoțul le sfințește în slujba care se face într-o pomenirea și amintirea celor trecuți în lumea fără dor și odată întoarse acasă, aceste alimente rituale sunt împărțite în primul rând la membrii familiei, la rudele colaterale și, de ce nu, la toți ceilalți membri ai comunității cu care cel în viață sau urmașii acestuia au interrelaționat și au dezvoltat în sânul unei comunități relații de colaborare, de prietenie, de întrajutorare.